strălucește în inimile noastre, Stăpâne, iubitorile de oameni, lumina cea curată a cunoașterii Dumnezeirii Tale și deschide ochii gândului nostru spre înțelegerea evangheliceștilor Tale propovăduiri. Pune în noi frica fericiților Tale porunci ca toate poftele trupești călcând să viețuim duhovnicește, cugetând și făcând toate cel ce sunt spre bună plăcerea Ta. Că Tu ești luminarea sufletelor și a trupurilor noastre, Hristos, Dumnezeule, și Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără din al Tău Părinte și Preasfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecelor. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei, se va citi. Să luăm aminte. În vremea aceea, auzind că Ioan a fost întemnițat, Iisus a plecat în Galileea și părăsind Nazaretul a venit de a locuit în Capernaum, lângă în mare, în hotarele lui Zabulon și Neftalim, ca să se împlinească ce s-a zis prin Isaia prorocul, care zice: pământul lui Zabulon și pământul lui Neftalim, spre mare, dincolo de Iordan, Galileea neamurilor, poporul care stătea într-un întuneric a văzut lumina mare și celor ce ședeau în latura și umbra morții lumină le-a răsărit. De atunci a început Iisus să propovăduiască și să spună: pocăiți-vă că i s-a apropiat împărăția cerurilor. În numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iubiți într-o Hristos, frați și surori, timpul trece, sărbătorile, de asemenea, mai trec și astăzi, de acum suntem cam la sfârșitul sărbătorilor din perioada de iarnă și suntem în duminica de după botezul Domnului nostru Iisus Hristos. Și Evanghelia care se citită a Sfântului Evanghelist Matei ne vorbește despre începutul propovăduirii Domnului nostru Iisus Hristos. Căci vedem că s-a retras în Galileea neamurilor, de unde a început a propovădui și unde era mai înainte de venirea lui Hristos întuneric, așa, și vedem că Hristos alege ca să vină nu în locurile cele de centrale și luminoase sau în locurile unde mai sunt drepți și nu vine și caută elita țării ce merge în pământurile cele mai îndepărtate și în locurile cele mai întunecoase ca să aducă lumină și se pune alături cu cei marginalizați. Poporul care era într-un întuneric, ne zice evanghelist, că a văzut lumină mare, după ca să împlinească și profeția lui Isaia, prorocul, căci Hristos este lumina cea adevărată, soarele dreptății. Căci la praznicul nașterii Mântuitorului Hristos, așa și l-am proslăvit, că să se vină și să închine ție soare al dreptății și să te cunoască pre tine răsăritul cel de sus, Doamne, slavă ție. Am zis într-o parolă nașterii Mântuitorului Hristos. Hristos vine să-i descopere faptele cele rele și cele întunecate, dar nu o face ca spre judecată, ci o face spre a vindeca. Vine între acest popor întunecat și care n-a cunoscut de Dumnezeu, pentru că Galileea neamurilor era pământul unde nu trăiau cei mai binecredincioși iudei, ci erau din iudei care s-au amestecat cu neamurile din jurul lor, au făcut căsătorii mixte,
și în felul acesta erau socotiți din cei din Ierusalim, din centrul din Iudeia, ca galilieni, adică cei care nu sunt ceva curat înaintea lui Dumnezeu și nu sunt din iudeii răzești și din iudeii cei care au dus cuvântul lui Dumnezeu cum s-ar cuveni. Deci ei erau marginalizați și erau rău primiți în Iudeia. De aceea și Mântuitorul Hristos vedem că alege ca să meargă la ei, ca să aducă lumină mai multă. Începutul propovăduirii Mântuitorului Hristos sunt cuvintele: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerului. Pocăința ne-a dat în îndemnul Mântuitorului Hristos de a ne îndrepta, de a ne întoarce și de a veni împreună cu El, de a cina împreună cu El. În felul acesta, pocăința este o invitație la nuntă, este o invitație la cină, este o invitație a sta împreună cu Mântuitorul nostru, Iisus Hristos. Împărăția cerului este aproape, ne zice Mântuitorul Hristos, ce înseamnă că se face împărăția lui Dumnezeu la îndemână, este aproape de noi, este chiar înăuntru nostru, prin harul Sfântului Botez. Este în interiorul nostru prin faptul că suntem și ne dorim a fi împreună cu Hristos. Lumina cea adevărată a Mântuitorului Hristos vine ca să lumineze întunericul sufletelor noastre și nu înseamnă în zilele când nu este soare, nu mai este purtare de grijă a lui Dumnezeu. Unoară astăzi ne uităm că este timp așa nu sorit, este cu nori și chiar plouă. Deci nu înseamnă, dar tot se îngrijește Dumnezeu ca să avem lumină și cei ce împiedică lumina ca să vină sau soarele să ajungă la noi mai mult sunt norii. Aceea că orice om, dacă ați avut vreodată ocazie așa, și am avut ca să petrec o perioadă mai îndelungată în Germania, unde o săptămână de zile practic nu am văzut soare. Tot era așa, tot înnourat și tot ploua și așa, este destul de posomorât și destul de trist pentru trupul nostru. Și când am zburat cu avionul de acolo, nu m-am ieșit din nori și am văzut că soarele este la locul lui și toate sunt în regulă. Nu înseamnă că s-a depărtat sau s-a schimbat ceva. Și astfel și în viața duhovnicească, nimic nu se schimbă. Ceea ce împiedică vederea noastră sunt norii. Iar norii, în cazul dat, iese să luăm așa păcatele, neputințele noastre, lucrurile care ne depărtează cumva de soarele dreptății Hristos și în felul acesta nu vedem lumina destul. Dar nu din faptul că strălucește mai puțin soarele, ci noi mai mult suntem cuprinși de nori. Hristos, lumina care strălucește pentru noi, trebuie să ne stăruim a urma acestei lumini, a urma pocăinței pe la care suntem îndreptați, suntem îndemnați astăzi. Și pocăința adevărată este privirea îndreptată spre lumină, este privirea îndreptată spre Hristos. În felul acesta este important să înțelegem cu toții că creștinismul nu este o religie a trecutului sau o religie a viitorului, ci a unui prezent continuu. Adică noi creștinii mărturisim pe Hristos, privim la El permanent, îl mărturisim nu pentru faptul că a trăit și a fost în istorie, nu pentru purtarea Lui de grijă care o va avea grijă pentru viitor și pentru dragostea Lui care o simțim, ci pentru prezentul continuu, că nu după mult timp vom zice Hristos în mijlocul nostru, adică este prezent acum și aici. În felul acesta și îl mărturisim pe Hristos în simbolul credinței, că iarăși care vom zice că este lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut.
adică îl mărturisim pe Dumnezeu pe Hristos ca Dumnezeu, că este împreună cu Tatăl și că este lumina din lumină. Este adică din lumina Tatălui. Dacă căutăm la Sfinții Părinți în această perioadă ce se vorbește de Hristos, anume pentru tâlchirea acestei duminice, am găsit un cuvânt frumos la Sfântul Grigorie, teologul, care ne zice că lumina cea adevărată nu este cea care lovește ochiul trupului, ci cea care pătrunde în cămările cele mai ascunse ale sufletului. Această lumină nu apune niciodată și nu este urmată de noapte. Ea este Hristos, care prin botez ne-a dat puterea de a deveni noi înșine fii ai luminii. Vedem că Sfântul Grigorie vorbește de lumina cea necreată, de lumina Mântuitorului Hristos, care este în fiecare din noi. Și odată cu taina Sfântului Botez ne-am putut lumina și în felul acesta ne putem și noi deveni fii lui Dumnezeu. În toate lucrurile care s-au spus până acum este important, dar toate trebuie să aibă o aplicație bună în viața noastră. De aceea, îndemnul Evangheliei de astăzi este să fim atenți și că odată cu sărbători mai multe, odată cu întoarcerea la muncă, cu începerea rutinii, devine așa o perioadă de relaxare. Pentru că în post parcă suntem mai adunați, în sărbători mai veseli, iar în perioada între ele, între posturi, apare rutina și o relaxare. De aceea, îndemnul este ca să nu uităm de slujire, de dragoste noastră față de apropiații, să revenim la rugăciune și să dorim iertare și să cerem atunci când greșim. Să nu uităm de Galileea noastră, adică de locurile cele mai întunecate ale sufletului nostru și să cerem ca să vină cu Hristos cu lumină. Pentru că toți avem, sau în suflet, avem momente triste sau locuri întunecate, așa, la lucru, sau avem relații, cum mai se obișnuiește mai de moment, a se zice, relații toxice, deci așa, relații mai încordate cu careva. Deci în aceste Galilee întunecată a sufletelor noastre, a patimilor pe care le avem, să cerem de la Hristos ca să ne vină cu lumină. Și vedem că Hristos nu a fugit de aceste locuri și noi nu fugim de lucrurile noastre, de relațiile noastre, de comuniunea cu cei din jurul nostru, chiar dacă sunt uneori mai complicate, ci aducem lumină, ce se cuvine a cere și a aduce pe Hristos în mijlocul realității în care trăim, în relația noastră cu cei din jur, la lucrul nostru și în activitățile pe care le avem. Important să nu stăruim într-un întuneric și să nu stăm într-un întuneric, să nu ne obișnuim cu întunericul și să zicem că atât este de ajuns. Să avem pe Hristos lumina care a răsărit și ne-a deschis cerurile și în felul acesta să deschidem și noi inimile noastre și să ne rugăm. Doamne, luminează haina sufletului meu și fă-mă cetățean al împărăției Tale. Amin.